Salutare lume! În sfârșit am reușit să termin CNC-ul. Fiindcă am avut câteva probleme cu asta, am avut vreo 3 prototipe până acum, prototipuri. Așa. Nu vrea să focalizeze. Ce? Așa. Am avut mai multe chestii de parcurs cu asta, e un pic strâmbă. Acum văd și eu când stau în unghiul ăsta. De sus nu se vede că e strâmbă. Dar o să o las așa deocamdată. Nu vreau să umblu la ea. Am reușit cu toate chestiile astea pe aici. Asta, motorul servo și tot. Și să vedem și cum funcționează. Am acum codul. Vedem aici un hello puțin șters, fiindcă baza asta se mișcă și trebuie să o fac cumva să nu se mai miște. Aia o să ajung eu cumva să o fac. Deci vedem că merge în sfârșit și sunt foarte mândru că am putut să o fac. Asta a fost pur și simplu un scurt info video, cum că am reușit să fac o demonstrare, da? Și o să lucrez eu la câteva probabil G-code-uri dintre astea personalizate, sau să fac câteva desene, să văd dacă găsesc pe net alte G-code-uri, poate, și să încerc să mai perfecționez eu acolo cât de cât. Uitați, de la Pixminute. M-am chinuit foarte mult până acum, fiindcă nu mi ieșea ăsta. Oricât aș face, ori mergea într-o parte și... Deci chiar m-am chinuit. Plus că nu am multe chestii. Eu trebuie să le iau, să le fac din lucruri vechi și... Na, e mai greu decât să ai chestiile făcute deja. Deci, da. Mi-a fost un pic mai greuț, dar a mers. Vă mulțumesc mult de vizionare. Dacă vreți să-mi lăsați în comentarii, știu că am spus asta de multe ori și o mai spun, în comentarii puteți să-mi lăsați ideile voastre și ceea ce doriți să vedeți pe canalul acesta. Și eu mă voi chinui și voi parcurge fiecare idee. Trebuie să fac mâine și amplificatorul audio și cam astea sunt proiectele. Acel accelerator de particule are o problemă cu... Nu am pompă de vacuum. Deci ăla o să stea deoparte ceva timp până când fac rost de o pompă. O să mă duc prin târg să caut una mai ieftină. Bun, vă mulțumesc mult de vizionare. Am mai spus asta o dată. M-ar ajuta foarte mult dacă mi-ați da un like, un subscribe și poate să dați și un share chestiilor pe care le fac, să vadă și altă lume. Și da, cam asta a fost tot. Bye bye!